Încet, Haniel, încet. Tati, pot să mă ies eu? Haniel, stai un pic, stai, tati. Stai aici. Stai aici cu Hadasa. Vrei scrânge, băi. O să o punem pe scrânce, uite. O dai lui Hadasa, uite, Tolic, lasă un pic rangaia un pic mai jos, așa, să agațe numai în vârf. Și o dai lui Hadasa și Hadasa să o pună pe scrânce. Nu, pune-o sus. Înapoi, dar numai vârful să stea. Ca să ajungă Hadasa cu mânuțele. Așa. Poți să ajungi. Și o punem aici, pe scrâncioc. Dar cum să o iau? Mă ajută cineva să o iau? Uite, Nu, ține așa ușor. pune. Ia cu mâna o mână de deasupra și una de desubt. Încet. De sub, de sub, de sub, de sub. Așa. Și acum o pui pe scrâncioc. Așa, Hadasa. Pune sus pe scrâncioc. Dă mai jos, că nu zboară. Stai, dau jos. Uite, uite, da. Hai, pune-o. Pune-o să stea acolo. Dă ușor drumul. Dar nu căca de jos. Urcă un pic. Așa, mai sus. Urcă. Ia dai drum. Hai să vedem. S-a oprit? Nu vreau să... Așa. Acum, Atât. te dă pe zgrânciu. Service. Să-și ia zborul. Tati, Cum e, Haniel? tati, să dai și să trimite pe telefonul ăla pe nostru, că îmi place. Da, păi facem o filmare și pe urmă, uite. Pui și pe telefonul tău. Dani, vrei Uitați-vă cu băgare de seamă. cu mâinile. Haniel, vă amintiți? Care? Uitați-vă cu băgare de seamă la păsările cerului. Așa spune domnul. Eu n-am Da. pus mâna goală. Poți să mă cu mâna? Da, aici, asta din gând. Ușor. Uite cum se uită. Ce culori frumoase are, mă. Da. Așa e liniștită, mă. Ola frumoasă. Mâna mea e sânge.